Bă, bună dimineața tuturor vorbitorilor de limbă română, indiferent unde sunteți voi. Da. Ce să vă zic, băi, îmi aduc aminte cu mare tristețe. Știți că eu am tristețe. Eu am tristețe atât de mari. Am oamenii din jurul meu care, bărbați din jurul meu, care s-au asociat împreună în prostia voastră. Știți că voi sunteți foarte disperați. A zis că, adică mă, știi, că s-a combinat cu un străin. Așa, m-am zis, povestea veche. Cum s-a... Dar noi nu vrem să știm de ce face cu soțul tău, care face aceeași chestie, care pe BDSM, fie că pretinde că nu sau nu, mai contează. Mai contează iluzionismul. Că ăla a fost așa, să n-a fost, că a mințit, că a mâncat căcat, că nu știu ce, nu mai contează. Important este că eu la un moment dat m-am dus și am încercat la toate organele, abilitate, spun întrebări, să-mi zică. Am încercat să vorbesc cu oamenii de după, da? M-am dus, am încercat să fac la poliție reclamații, efectiv, reclamații. Pentru că pe site-urile respective îmi cereau neapărat o hârtie oficială, ca eu să aflu, ca ei să-mi dea mie aceste informații. Despre... Nu vreau să identific neapărat oamenii, vreau să identific zona. Pentru că toți oamenii, toți ăștia care se pretindeau că ei știu limba rusă. Și erau români. Voi să trebuie să înțelegeți. Trasodiorile din România, pentru că așa făceau și cu toată lumea. Își făcuseră echipă de radio. Zic că stă în țara noastră. Să zic mă, că e din Rusia. Că e din Republica Moldova. Căcaturi. Ea lucrează în România, știi? Bă, voi înțelegeți. Ăștia oamenii ăștia care veneau erau la studiourile din București. Ăștia care spărgeau toată ziua în tot felul de jucării. Înțelegeți? Cum mi-am permis eu să intru pe aici, da? Eram ținta, voi trebuie să înțelegeți că nu eram ținta numai eu, mai erau și alte studiouri de la Iași, mai erau și anumite persoane independente care lăsaseră în mod strategic România deschisă. Pentru că nu știau. A fost un singur caz a unei tipe care emitea din București, dar care ea nu știa că ăia de la studio i-au deschis la Jasmine. Pe România. Pur și simplu, probabil că o fi răspuns cuiva, cumva, într-un fel, știți că trebuie să răzbune. Voi aveți obișnuința asta de a oferi lecții celorlalți din jur. Da? Una este ce fac eu, că eu pur și simplu merg mai departe, trec mai departe, merg mai... N-are rost. Eu acum ce vă povestesc o viață. E o viață de om trăită. Da? Ca să pot... Măcar motivele nu mai contează. Și dacă vreau să-mi cumpăr Gucci, știți? Și dacă făceam chestia asta numai ca să-mi cumpăr Gucci, Armani și tot nu mai conta. Deci chiar nu conta. Motivele pentru care eu l-am făcut nu contează. Înțelegeți? Nu vreau acum să credeți că sunt mai deosebită decât celelalte gagici. Numai datorită motivației. Nu. Sunt toate în aceeași. Ideea este că acești oameni sunt o organizație de așa ceva. Pur și simplu, ei trăiesc într-o psihoză vis-a-vis de tot ce există Rusia, vis-a-vis de tot ce există Moldova, vis-a-vis de oamenii de acolo. Nu știu cum să vă explic eu vouă. Ca să mă puteți înțelege. Eu cu hârtia cu care am fost de la poliție și care mergeam, nu numai eu, și alte fete, da. Ca să putem să vorbim cu site-urile respective, pentru că site-urile nu se dădeau
acces la informații. Pe noi ne-a interesat lucrurile astea. E oficial că unele, că multe, că unele s-au oprit și au oprit investigația în momentul în care au aflat că sunt oamenii de lângă. Pe mine m-a interesat foarte tare de unde vine acest val de nesimțire, de prostie, de mizerie. Bă, îmi puneam ciorapii. Am avut să vă explic, îmi puneam ciorapii. Și începeau să spună că nu sunt drepți, că nu sunt capabilă să nu știu ce. Făceam eu, bă, membru ăla venea în privat și el îmi scria anumite lucruri. Că trebuia să strâng, să strâng la fetișurile, la anumite feturi și să le strângi în față, să le aduni. Sunt, să le faci crețe. Așa. Erau anumite nevoi ale acestor, persoane, ale acestor fetișiști, care nu erau din țară, de aici. Bă, da, ala stăteau în fiecare zi și el în fiecare zi îmi spuneau că eu greșesc. Bă, ca să vă spun că în momentul în care eu am început să fac, ca și social vorbind, un experiment social, să mă întâlnesc cu bărbații de pe, din media, special la un moment dat îmi spuneam care sunt aplicațiile care intru și nu știu ce, ei deja mă căutau, efectiv căutau toate femeile până mă găseau pe mine și comunicau cu mine. Ei știind ceea ce fac, puneau întrebări, ei erau foarte implicați în ideea în sine. Știți? M-am spus că la un moment dat mă zisem și era cineva care știa exact unde mă duc, la ce localuri. Bă, era foarte funny la un moment dat. Că era ca un fel de cursă în care, de fapt și de drept, ei erau șoarecii, de ei credea că eu sunt șoarecele. Da, e capcana. Ei nu știau ce anume, ce vreau eu să fac. E abia acum, când am ajuns eu în media, și-au dat seama că ei, de fapt, au fost partea unui experiment. Au fost, li s-a cercetat lucrurile astea. V-a spus că erau oamenii din jurul meu, știu, oameni, care încercau să-mi spună, nu, că eu trebuie să... Eu știam, care, eu știam oamenii care făceau ce făceau. Eu îi văzusem. Aveam informațiile. Vă înțelegeți că serviciile secrete și tot ce există informaționalul, da? Sunt oamenii de acolo, ei chiar fac asta. Păi erau oamenii de lângă. Păi înțelegeți? Și ei veneau și scriau mie în rusă. Vă trebuie să știți că există, ei foloseau Google Translate. Există anumite cuvinte, anumite construcții. Da. Eu nu pot să-mi dau drumul, eu trebuie să am siguranță pe mine. Voi, cei care știu despre autism și despre perfecționism, da? Așa. Știu despre ce vorbesc eu acum. Da? De cele mai multe ori eu cunosc anumite limbi, limbaje, însă nu mă pot exprima. Cumva, știți, nodul ăla în gât pe care tu l-ai, vine de la... Nu vine de la timiditate, vine de la anxietatea socială. Pe care o au autiștii. Da? Este frica că dacă zici ceva și nu este ok. Acum eu am ajuns la stadiul la care și atunci era. Eu înjuram. Ei nu și-au pus niciodată problema de ce eu îi înjur pe ei doar în română. Pentru că ei știau ce fac. Au găsit vreo 3 proști străini, foarte frustrați, niște băieții care aveau niște bani, care nu am de unde să știu dacă ei veniseră în România să dezvolte dezvoltatori, domnule, știți voi investitori dezvoltatori. Băi, n-aveți cum să fiți așa, bă, frate. Da. Bun. Și... Asta sunteți, nație de proști. Da, bun. Și sus, în jos, etc., etc. Oamenii, ba că nu e pus bine ciorapul, bă, erau comentarii de genul ăsta. În momentul în care unii dintre ei au ajuns la secțiile de poliție, au primit notificare acasă. Bă, s-a stricat toată treaba. S-a rupt filmul. Bă, voi înțelegeți, s-a rupt efectiv filmul. Au fost fete care ele n-au renunțat. Ați înțeles? Eu n-au fost ca mine. Da, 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 ce zic.
Ele nu puteau să înjure. Ați înțeles? Nu aveau cum să înjure. Problema este că ei ajunseseră la nivelul acela. Din la urmări copiii, a face, nu-i că voi faceți greșit, este greșit, voi sunteți bolnavi. Ăștia sunt homofobii din țara noastră. Ăștia sunt oamenii care ei nu pot să înțeleagă ceea ce alții în trecut au ales. E o alegere. Loialitatea este o alegere. Să știți. Monogamia, iarăși, este o alegere. Nu este ceva cu care te naști. Sexualitatea, da. Pentru că, indiferent cum ai lua-o tu, dacă ție îți place pula, pula îți place, chiar dacă ești bărbat. Da? Dacă ție îți place sexul, indiferent cum arată omul ăla, indiferent cum arată ce sexualitate are, indiferent cine se crede, tu ești pansexual. Punct. Și atât. Da? Sau ești panromantic. Sau cum sunt eu, pansocial, că eu socializez cu toată lumea. Nu contează de sexualitatea lui, de romantismul lor. Eu nu sunt aici să-i judec pe oameni. Nici pe heterosexual nu judec. Le judec și nici pe cei din LGBTQ. Le judec heterofobia, le judec homofobia, le judec faptul că privește un om în funcție de etnia de care aparține acel om, da? Sunt xenofobi, eu după asta judec, da? Nu că le judec neapărat, le spun că este incorrect ceea ce fac. Prin videourile astea asta se face. Fie că este metoda, este super nașpa, este horror, este de neacceptat de către niște elite ale... Ai! Vă stă în gât? Bă, sunt frații voștri de lângă voi, ăștia sunteți. Voi v-ați dus degeaba, până v-ați dus. Voi nu sunteți politicoși. Sau astea care sunt însă că eu, ia uite mă că strică piața, că ce-o fi, că chestia asta trebuia făcută neapărat în privat. La un moment dat v-am explicat, eu aveam videourile și le lăsam din bună voie. Aveam un privat într-un anumit site și lăsam deschis site-ul tocmai pentru anumite site-uri în care eram în public chat. Tocmai pentru a ajuta comunitatea, că erau multe fete care stăteau, băieți, care efectiv stăteau și erau fericiți cu ceea ce făceam eu, cu ceea ce am ales eu să fac. Voi înțelegeți, astfel de oameni, ei făceau în țară, deci voi din țara voastră, în țara voastră, ați arogat propriile voastre fapte de nenorociți ordinar, naționaliști împuțiți, scârboși, bă, mi-e scârbă de voi, mă! Bă, voi înțelegeți că mi-este scârbă! Nu există pe pământul ăsta, pe planeta asta, o scârbă mai mare decât aproapele care este în Carpați! Nu există! Nu există mai scârbă de atât! Vă trăiți propria voastră mizerie în acest moment când voi sunteți într-o mizerie și colcăie în voi mizeria și o să vă ia ăștia de la Uniunea Europeană să vă pună amanet peste tot, da? Vă meritați soarta, bă, că sunteți gunoaie, mă. Ăștia sunt oameni de lângă noi, că nu le ajunge atât nimic. La un moment dat am încercat să le zic la unul din membrii de-ai mei, știi? Că nu sunt rușii. Sunt oameni de lângă mine. Rușii n-au ce treabă. Eu treabă, au altceva de făcut. Ai timp să stai după tine, să te caute pe tine în cur, în Iron Island. Cred că în viața asta au fost doi frustrați. În Rusia. Care au venit pe paginile mele să aibă și opinii, întrebări. Vreau să înțelegeți că există construcțiile verbale pe care eu le identific, dar n-am cum să vă zic când sunt greșite sau nu. Ăștia sunt oamenii de lângă mine. Sunt românii noștri care au impresia că dacă au acces la un Google Translate, sunt și capabili să imite acele persoane.
sau să imite un limbaj. O cretinopatie. În timpul liber să faci asta și să vorbiți și să faceți, băi, să vorbiți sărbabile între ei, nu știu, trebuie să fotopăcim, să facem nu știu ce. Ăsta este nenorocirea de la voi din Carpați. Sunteți și ați rămas, sunteți blestemul vostru din Carpați. Să vă bate joc de femeile de lângă voi. Că cam atâta știți voi să faceți. Și să rămâneți fără femei. În mizeria voastră socială, voi credeți că ele trebuiesc domesticite și aduse la casa omului? A fost o fată care nu s-a oprit. L-a băgat până în pușcărie. Asta este. Fiecare și are alegerile ei. Chiar nu mă interesează. Este treaba acelei persoane. Sunt persoane care au mers până la obține ordin de restricție. Da. Către anumite persoane. Și v-am spus că există persoane care sunt pe eu special, de fapt, pentru că le știu. Le știu. Da? Și acum, vai de mine, este extraordinar. Băi, e ăla de lângă, de aproape de tine. De-aia v-am zis. E cam inutil să închizi țara. Important este că trebuie să știți că există aceste tursuri. Există aceste posibilități. Voi puteți, efectiv, să vă duceți. Cam așa sunt pașii. Trebuie să vă duceți întâi să faceți, să adunați probele prin care aveți hărțuirea, se efectuează hărțuirea, după care vă duceți la un organ de poliție, ei o să vă identifice. Să nu aveți impresia că dincolo de IP-urile respective, nu există ceva. Procesurile alea sunt inutile, ca voi să înțelegeți. Există niște programe, le au cei din poliție, nu cei din poliție, le au cei din inteligenții, astfel încât efectiv poți să afli aria acelui om, da? Marea majoritate vă deschide telefoanele de așa natură. Eu tot ce am avut nevoie să aflu a fost cam cum arată marea majoritate a zona prin care se intră. La capătul. Da? Ce am avut de demonstrat? Am avut de demonstrat. Mi-am demonstrat mie. Ați înțeles? Cine n-a vrut să se oprească între fete? Sănătate? Bă, n-am ce să vă fac. Fetele, unele dintre ele, au făcut singure. Ne-am întâlnit în greșeală. Sau în întâmplare. Ori e pe la secție de poliție, ori ne-am pus unele cu altele în legătură datorită faptului că s-a vorbit cu adminii și se făcuseră un grup de așa ceva. Și multe situații, adică nu m-au căutat ele pe mine, că ele n-aveau de unde să... Ne-am întâlnit efectiv în... Da? Fie că anumite persoane făceau. O persoană făcea la mai multe persoane și ne-am întâlnit întâmplător în aceeași investigație. Și asta sunt de ani de zile, nu este de acum. Da. Asta este țara în care noi trăim, asta este mizeria socială. Și lupta pentru a încerca să mai prinzi un pic, bă, trebuie să o facem pasul să ne dai și nouă niște bani. Ați înțeles? E dispărarea aia, trebuie să o facem, că banii ăștia sunt făcuți ușor, mă. Da. Și că trebuie să învățăm anumite tehnici de șarlatanie. V-am spus că unii dintre ei considerau că să mă veți pe mine șarlatanie este una din cele mai mari binecuvântări pe care vreau să mi le facă. Despre cum să faci pe ăștia bogații lumii de bani. Așa credeam eu, că sunt bogați. Bă, eram pe jos. Bă, mă credeți, am stăteam așa câteodată și mă uitam, că vă știți că eu, noi autistele mai special femeile, noi ne prindem. Stai așa și te uiți și te întrebi, bă, oare ce anume determină pe astfel de bărbați?
încercau să mă învețe pe mine cum să intru cu anumite programe, să-mi spună că Google-ul nu este safe, că numai ce este safe și că nu știu ce căcat e safe să faci nu știu ce. Și chestii de hacking. Și noi eram în partea bună. Voi înțelegeți că eu cu alții nu eram în partea bună a oamenilor care încercam să... Și am închis gura. Nu e... După ce am ținut tot deschis așa, știi? Că te miri! Oare ce dracu te termină pe băieții ăștia? Ce-i mână, Dumnezeule? Ce li se întâmplă să trăiască în această... Și rămâi așa cura deschisă că tu n-ai răspuns la prostia aia. Tu n-ai. Pentru că eu nu cerusem toate informațiile astea. Pe mine nu mă interesați, înțeles? Eu nu vreau să știu cum se face TeamViewer-ul. Nu vreau, eu am făcut tot din... Mi-am tras concluziile imediat. Mi-am seama că toți sunt niște cunoaie ordinare. De fapt, de vor să ne umilească pe noi. Mare căcat să... Bă, băiatul, vreau să te domin pe tine. Nu vreau să te domin pe... Vreau să-mi iau banii printr-un calculator. Cu ajutorul unui program. La care tu poți oricând să apeși butonul exit, știți, ăla de shutdown. Sau să... Știi? Vă râdeți, de adevărat. Eu i-am încercat pe unii. Și mi-am dat seama că sunt gunoaie, după aia n-am mai vorbit cu ei. Și ei nu știu că din cauza asta nu mai vorbesc cu ei. Băi, sunt acele mizerii care... Băi, voi înțelegeți, sunt acei oameni frustrați care n-au reușit să meargă mai departe, să treacă mai departe de o relație vis-a-vis de un om, o femeie pe care o fi avut-o. Nu știu, și care în creierul lor, numai după banii asta, îi visează bani. Tu nu ai... E... Și te întrebi așa, știi? Tu te întrebi. Ce îi face pe oamenii ăștia să-și piardă vremea? Să-ți demonstreze ție? Cum te joci tu nu e bine. E interesant. Te joci cum vrea el? Te-a joci cum vrea el? Îl știi pe prostul ăla? Pe prostul satului? De nu știe că e prostul satului. Și îți faci timp. Cum făceam timp? Nu puteai să te joci cu toți. În mizeria lor să-i faci să creadă. Și la job la fel. Și pe stradă la fel. Și prin curte pe acirișa. Și pe unde am mai fost eu în viața mea. Ei nu realizează că tu n-ai nevoie ca ei să-ți vorbească cu tine. Și că de fapt ai făcut timp ca să le ascunzi mizeria și abuzul social. Înțelegeți? E atât de trist. Atât de trist. Nu că nici măcar zâmbet de pe față nu mai găsesc pentru astfel de oameni. Este extrem de trist
să ajungi la acel nivel. Aveți grijă de voi. Când lumina cineva nu face.